întreb dacă poate. Termină mult mai pozata. Uite. Asta da, mă. Ce oră să stai în lumină, nu-i bine. Unde să mă pun mai în lumină? Asta da, mă, mai în lumină. Vezi că dacă și-am apuc de să beau ceai din curgăie. Da, mă arăt la ziua. De seama, am dus la 12 acasă. Mai făcut și sandwich-ul. La 2. Și m-am trezit la 7. Păi las ghibulașul tău, al Trumbuț. Și mai las vreo două. N-am băut, altceva nu. Nu? Asta da, mă, poză memorabilă. Arată-și tu, Jean. Stai un pic. Trebuie și cu aici. Sacul ăsta primul, e prea gol. Da. Trebuie un pic mai plin. Trebuie să pui mai mult în sac. Mai mult. Mai mult. Cât în alea.